Mickey Mouse. Vom face o revoluție 100% ca la carte și îți vei da demisia, vei face pe tine în pantaloni și vei fi luat de guler pe sus, încătușat și dus la închisoare. Singura ta salvare este să-ți dai demisia, fie în data de 24-25 februarie anul 2024, dacă nu de ziua femeii, pe data de 8 martie, eu sunt Ambrozie, cu alți lideri de sindicate și cu 3 șefi de la 3 partide, Neamul Românesc, de la SOS, cu doamna Șoșoacă, cu domnul George Simion, voi face un front comun și cu alte partide și vom aduna în Parcul Izvor peste 300.000 de români. Klaus Iohannis Werner, cu nume de neamț și cu inimă de german, de neamț, nu de român, fiindcă dacă era român cu adevărat, venea alături de tractoriști, cei care conduc utilajul, mașini agricole, care conduc tiruri, transportatori, venea în față alături de studenți, alături de mine, de domnul Abel Antoni, alături de mulți protestatari, să vadă durerea, oful, lipsurile la români care duc o viață amară și chinuită. Nu să stea numai la Cotroceni și pânțări străine. Îți aduc aminte la cunoștință, Klaus Iohannis, pentru mine vei fi mâine, poimine, ca un șoricel. Nu te vei numi Klaus Iohannis, te vei numi Klaus Mickey Mouse.